bagheta magică, domnule primar general, pentru că bagheta magică e aici. Așa! Așa! Și o să vă rog tare mult să mă ajutați și voi. Mă ajută toți copiii? Da! Mi-a zis, eu să spun cuvintele magice înainte, că voi să repetați. Am înțeles? Viscol rece, dulce gheață și... Viscol rece, dulce gheață, dai-ți căsuței noastre viață! Dai-ți căsuței noastre viață! Da. Eu știu de ce nu se aprinde! Față de Moș Crăciun și noi vă promitem că Moșul o să fie darnic ca și dumneavoastră, dar noi, el are noroc, el mă pune pe 14, dar dumneavoastră. La mulți ani! La mulți ani, stimați locuitori a municipiului Chișinău, stimați oaspeți ai capitalei, mai avem o surpriză care vine din partea cealaltă. Vrem să vă spunem că Moșul va fi aici, alături de casa lui, în fiecare zi, de la 16 la 17, la 19, în zilele de lucru, de luni până vineri și de la ora 2 la amiază și până la ora 7 seara, în fiecare zi, în zilele de odihnă. La mulți ani! V-a plăcut, copii? Stați că surprizele încă urmează. Vă invităm pe toți la Chișinău. Orașul este cât se poate de amenajat în acest an și vrem ca să vă simțiți bine, să aveți parte de bună dispoziție, să aveți pace în familiile voastre, bunăstare și tot binele de pe lume.
Mulțumim, mulțumim tare, tare mult! Mulțumim, domnul primar general, și vă dorim sărbători fericite! Sărbători fericite, pace în casă, în sufletele dumneavoastră și să vă bucurați de cei dragi, cum încercăm să facem și noi. Iar noi, haideți să continuăm distracția, da? Oră mare, să se audă îndepărtare! Măsura posibilităților, rugăm fiecare să păstreze acele norme de siguranță care sunt recomandate de medici și am zis că avem pentru toate vârstele surprize în municipiul Chișinău, în toate sectoarele, ne-am mobilizat și în suburbii. Vrem ca fierie sărbătorilor să ajungă în fiecare casă, în fiecare familie, să ne facă un pic mai bun, să păstrăm aceste tradiții extraordinare, Crăciunul care ne unește și trebuie să ne unească pe toți. Nu contează că suntem acasă, în Chișinău, undeva la Cinișlia, Vulcănești, Bălți sau Briceni, sau suntem în Italia, în Marea Britanie, în Germania. Casa lui Moș Crăciun. Ca să se bucure copiii de acest lucru, amintesc că absolut gratuit moșul va sta de la ora 16 până la ora 19 în fiecare zi de lucru, de luni până vineri. Dacă vor fi solicitări suplimentare, vom vedea cum facem cu orarul și sâmbătă, duminică, de la ora 14 până la ora 19. Veniți, faceți fotografii cu moșul.